Vă salut, prieteni! Vă spun bun găsit la un nou documentar. Fiecare om are o doză de orgoliu sau de mândrie. Stima de sine a fiecăruia dintre noi pornește de la aprecierea a ceea ce suntem, a ceea ce am realizat sau a ceea ce posedăm. Până la un anumit punct, o cantitate de orgoliu este benefică, pozitivă, pentru că reprezintă o manifestare a iubirii de sine, ceea ce ne conferă motivație pentru a trăi și a ne manifesta. Atunci când aprecierea de sine depășește însă limitele bunului simț, încep să apară problemele. Un orgoliu mare poate indica nevoia acelei persoane de a-i se recunoaște valoarea personală, de a avea un sentiment de superioritate asupra celor din jurul ei. Orgoliul și mândria sunt lucruri diferite, deși de cele mai multe ori aceste cuvinte sunt tratate drept sinonime. O persoană poate fi mândră fără să aibă pic de orgoliu. Mândria se raportează mai degrabă la propria părere de sine, în timp ce orgoliul este legat de modul în care am vrea să fim văzuți de ceilalți. Fiecare dintre noi ține morțiși să aibă dreptate, însă este sănătos să ne mai și înșelăm. Iată cum te afectează orgoliul la serviciu, în cuplu și la ce comportamente este cazul să renunți. La job, cu toții avem o doză de orgoliu și foarte puțini sunt cei care să-și stăpânească în totalitate orgoliul. Însă atunci când ai o mască de puternic, de autocunoscător și cazi de sus, durerea este mare. Fiecare dorește să îi fie recunoscute calitățile și prin energia aprecierii, a respectului și valorii personale, stima de sine ne poartă către căi nebănuite. Dacă la serviciu orgoliul te reține să-ți recunoști greșelile, este un semn că nu-ți asumi responsabilitatea propriilor acțiuni. Părerea bună pe care o are orgoliosul despre sine trebuie susținută și prin profesionalism, cunoștințe și abilități necesare ducerii la bună îndeplinire a sarcinilor de serviciu. Atunci când nu ești sigur de ceea ce gândești sau ești neinformat, este bine să nu încerci să-i convingi pe toți ceilalți că este așa cum spui tu, doar ca să-ți hrănești orgoliul. De asemenea, părerea prea bună despre sine, ca un soi de îngânfare, trufie și încăpățânare, te poate îndepărta de colegii de muncă. De aceea este bine ca orgoliul să fie ținut sub control și să-ți spui punctul de vedere când e nevoie, fără să epatezi ori să sfidezi. Dacă orgoliosul are dreptate în ceea ce susține, este indicat să asculte și o altă părere, o altă perspectivă. Învață să acționezi cu diplomație, folosește orgoliul în avantajul tău și găsește soluții pentru situațiile tensionate de la serviciu. În cuplu, de multe ori, orgolioșii sunt atât de legați de ostilitatea și orgoliul lor, încât sunt capabili să își pună în pericol relația de cuplu și propria fericire, doar pentru a demonstra că au dreptate și că partenerul a greșit. Găsirea vinovaților și pasarea responsabilităților în exterior nu sunt deloc constructive. În mintea orgoliosului este adânc înrădăcinată tendința de a da vina pe celălalt, după care urmează faza de judecare și cea de respingere sau de pedepsire a presupusului vinovat. La baza acestui comportament se află frustrarea de a nu fi acceptat și iubit pe deplin, de a nu fi înțeles, sprijinit și alinat. Egocentrismul, vanitatea, aroganța, mândria sunt mecanisme prin care oamenii încearcă să își demonstreze importanța, dar de fapt ascund nevoia iubirii de sine, de a se descoperi cu adevărat, dincolo de limitarea dată de ego. Egocentrismul este folosit de unii pentru a compensa teama fundamentală că ei nu contează. Manipularea afectivă, diversiunile, jocurile duble, inconsistența, fac imposibilă relaționarea în termeni convenabili pentru ambele părți. Orgoliul naște și părintele tiran. Un părinte care vrea să aibă mereu dreptate este tiran,
El nu permite copilului să își dezvolte o personalitate armonioasă, îl modelează după visele și idealul său de viață. Asta dacă cel mic nu găsește puterea să se răzvrătească, să creeze granițe de delimitare de psihicul părinților, care devin din iubitori devoratori. Practic, prin această presiune de a le fi ascultată vocea, părinții taie aripile copilului, îl umplu de frică, nesiguranță și micuțul va fi urmărit toată viața de o voce critică, judecătoare, impunătoare și avidă de control. Ulterior, va avea o stimă de sine scăzută. Va fi adultul care se teme să spună nu, care le face tuturor pe plac pentru a primi iubire, acceptare, apreciere. Va fi perfecționistul care se sacrifică pe sine și nu știe să găsească echilibrul între a primi și a oferi. El se va oferi cu totul, neglijându-se pe sine sau umilindu-se. Dacă urmează tiparul parental, preluat inconștient, prin imitare, va deveni adultul care ține morțiși să aibă dreptate în toate situațiile, ceea ce îl îndepărtează de potențialul său și de valențele pozitive ale sinelui. Atunci când ești relaxat și știi să îți prețuiești partenerul de dialog, e posibil să te îmbogățești cu informații pe care nu le puteai primi dacă ai fi stat în postura orgoliosului care știe tot, care are toate urechile și canalele închise din teama de a nu afla că a greșit sau că nu a fost perfect. Să nu fii perfecționist și orgolios este un semn de libertate interioară, care îți permite să te accepți și să te apreciezi așa cum ești, cu plusuri și minusuri. Conștient că viața este o scenă cu multiple lecții de practicat și asimilat. Să fii deschis, să primești și alte informații dincolo de opiniile tale, este un semn de putere și protecție de sine. De ce să te împovărezi cu masca perfecționistului? Orgoliul este o povară imensă, un trofeu greu de susținut, care te consumă în timp și îți direcționează energia vitală doar pe anumite funcții psihice. Când lași jos greutatea măștii, te conectezi la adevăratele tale resurse. Iubirea ce transcede dincolo de puterea orgoliului îți aduce căi și soluții pe care nu te-ai fi așteptat să le cunoști din poziția de încordare existențială pe care o aduce orgoliul exacerbat. Orgoliosul cronic poate fi identificat mai ușor după următoarele atribute. Vrea să arate celor din jur că are dreptate și că ceilalți greșesc. Încearcă să schimbe felul în care gândesc cei din jur, având convingerea că modul lor de a gândi este complet deplasat. Îi plac oamenii care îi fac permanent complimente. Vrea să dea impresia de putere, de câștig în orice circumstanță. Nu suportă să fie contrazis. Atunci când face o faptă bună, o face doar pentru a-i fi recunoscute meritele în public. În general, vorbește grăbit și repede, încercând să obțină confirmarea că are dreptate. Are mereu impresia că știe deja tot ce se potrivește și va folosi des sintagma "știam asta". În mediul online se găsesc persoane diverse, mai mult sau mai puțin echilibrate. Unele au granițe fragile între real și imaginar, sau sunt dornice să impresioneze, să se valideze virtual, să-și umple goluri afective. Astfel, oamenii ajung să fie colecționari de like-uri și sunt dispuși să plătească orice preț pentru un minut de glorie, pentru a se identifica cu vedetele pe care le admiră sau pentru a le surclasa. Interacțiunea are loc zilnic, în special prin mesajele și statusurile de pe site-urile de socializare, prin like-uri care reprezintă suportul și încurajarea. Pozele pot fi de asemenea simboluri ale frumuseții și acceptării. Astfel, nevoia de a fi primul, cel mai bun, cel mai admirat, sădește în sufletul orgoliosului nevoia de grandoare și adulare socială. El se hrănește cu aprecierile din mediul virtual și se simte validat prin prisma recunoașterilor sociale.
unii orgolioși ajung chiar să se lanseze în denigrarea publică a concurenței, considerându-se superiori și foarte la modă. Nevoia orgoliosului de a fi mereu cel mai frumos, deștept, important, poate fi exacerbată și datorită comparațiilor, la care se supune vizionând diverse surse de informații care prezintă în mod repetat realizările și viața minunată pe care o duc unii dincolo de mediul virtual. Astfel, dacă orgoliosul nu folosește stimulii și informațiile ca pe o sursă de inspirație și creștere personală, dacă nu recunoaște și valoarea celuilalt, stima de sine îi este afectată și se poate instala depresia. În social media se promovează un ideal feminin sau masculin mereu în formă, bronzat, aranjat, degajat, de multe ori rezultatul Photoshop-ului, care stimulează negativ o persoană cu stimă de sine scăzută, dar extrem de competitivă și orgolioasă. Astfel, orgoliosul va încerca să imite modelul acesta, renunțând la valorile personale, lucru care la femei duce la instalarea de tulburări de alimentație, manifestate prin bulimie sau anorexie. Ce este de făcut? Există mai multe căi de a te raporta la acest gen de personalitate. O asprime, imitând spre reflectare și trezire comportamentul celuilalt. Cu iubire, ajutându-l să conștientizeze că nu este necesar să se lupte, punând limite și afirmându-ne dreptul de a fi tratați cu respect, fără aere de superioritate, tendințe de manipulare sau intimidare. Depinde de fiecare cum rezonează cu orgoliul celuilalt și ce metodă de șlefuire a abilităților sociale și relaționale alege.